0. De unde morți, mă, te-am eu pot 0 pe mine? Băga mea și pula familia ta. Mai tare, mustață. Mustață. Dă drumul la mine pe spate, mustață, hai. Mai Doamne, Doamne, ai băiați cu milă pentru dansul face crimă. Hai, dați drumul. Stai, mă, sclavule. Bă, Mi-am pierdut tinerețea. Mi-am pierdut tinerețea. Să nu ne lipsească ceva, mă. Eu și cu nevasta mea, mă. Auzi ce spune Cercel, cele mai adevărate cuvinte și cele mai virale. Ce spune un bărbat? Ce s-a întâmplat cu aia? Hai, deci stai să ne mai treci pe ăsta. Ne-a dat de la mașină. Voi nu veniți cu naviurile, cu aia, sunteți prea proști. Da, mă, n-auzi, vin acum, dar zi că pe spație nu răspunde nimeni vorba. Lasă-l contează, meta-o e în floare. Păi eu știu, dar nu știu unde sunteți, ești prost? Păi la eu repede. Bă, Mihai, scoți și tu naviul, vrei să ne batem? Nu-i picați pe ăștia, nu-i picați pe ăștia, vere, nu-i picați pe ăștia. Eu, Marian. Bă, cam ești la mult. Ia-te morți, mă, Stavro! Doamne, vere. Vorbești de bani cu mine, vorbești de bani cu mine, ce vorbești pe nas, ce vorbești pe nas, dă-te-n morții tăi! Ce vorbești, bă, pe nas cu mine, dă-te-n morții tăi de fraier, ce faci, mă omori, bă, pula morții tăi! Dă-mi trusă, dă-mi trusă! eu mă-i mort. Cine dă trus să moare? Tu o să mori primul! Hai, dar aruncă televizorul, dar l-arunci în braț. Ce spune un părinte? Că nu e frică de nimic O, pe lumea asta. Frica lui cea mai mare e să rămână copiii lui fără el. 10 flotări. Băi, sclavule, mă auzi? 10 flotări, hai. Nu te aud. Flotări, acum, 10 flotări, repede, repede, repede! Mai repede, Să te văd! Hai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7! Nu în 6, 6 de Încă acum, 10, iară. că m-ai enervat, încă 10! Bă, Mihai, ești mort? Păi, pe cine ai ăsta? Mort? Mort al doilea? Coe, dacă nu-i polițist, nu ne interesează, omorâți dacă nu-i polițist, ne pișăm pe el. 10 milioane pentru copii. Ia-mă, moneymaker, ia-mă, moneymaker, ia-mă! I-a bătut! Bravo, urcă-te, moneymaker! Urcă-te, moneymaker! Auzi? Îți place 6X, picioarele în gură? Să fie întreg poporul, mă să fie învingătorul. E a treia oară în pula mea când zic ăștia să pleci. Păi King, nu, stai acolo. Pula mea ți zice de 25 de ori să pleci și faci nou fir. Băi, băieți, haideți că l-am sălpat și pe ninja. Mamă, treci în pula mea în coa! Te-a luat special la Trasian! Ia vezi astea, sumele astea, ori 5X, ori 6X. Ia vezi cârnic. Mamă, ia tablou ăsta, treci în coa! Du-te, ia motorul în gâtul mătii! Ne bătut pe... Oh, nu! Fanilor! Ba, pierde cu veni și bateți-i! Hai mă că ești așa. Bă, mafioților, veniți în pula mea și bateți-vă! A intrat mă, s-a peste data, s-a pus pământ. Arma, uri. Mustață? Rocket launcher. Ce tragi în mașina morții tăi? Orfanule, predă-te momentul ăsta. Mă predau eu, mă predau.
și familia! Sigur morții voștri! Bă, că mea și pula în familia voastră și mafia asta, că vă dau în seara asta bă, toți afară. Păi cum? Ok, ție ți se pare că pula asta e mică. Bă, da, mai fi un prost. Pentru frații lui de la Toni. Mulțumim din suflet. Hai, M-am vrut! Au murit, ce mă să fă, au murit, au murit. Bă, să bă pula în poliția asta! Predate în momentul ăsta, pe burtă! Pe burtă! Pe burtă în momentul ăsta! Bă, furculiță, te omor! Ai 5 secunde să te duci să pui arma pe blindata aia, sclavule, nu mai da textură tu. Milogul dracu. Furculiță, puneți arma pe aia, fere că n-au voie! Mai sunt refort, puneți arma pe aia la față. Stor aici! Marian nu trage, Marian. Veniți la biserică. Ia deschis ușa lui băiatul ăla, a vrut să-l ia. Mă ia și la mișto, mă face săgeată. Hai mă, rămâi pe loc. Faci cer de bă, rămâi pe loc. Păi trag. Fii atent, trag. Eliberează zona. Uite-l și tu, ia. Uite-l veri, ia. Mai dă-te morții tăi! Să comenteze mie. Păi vine acum, auzi aici, vine acum ăsta, după o zi la Jaf, cum zici, nu acum, cu ce morții tăi dai tu sfaturi de la Jaf, crezi că se reia Jaful, că așa zice McDonald's, grasul de la McDonald's? Găsiți cine să comenteze. Păi pentru ce bă morții tăi vii tu după o zi să le dai la ăștia sfaturi? Bă! Heli de poliție! De ce tragi? Bă, m-a luat la secție, băieți. M-a luat. Maria. Păi și cum urcu? Că nu mă... Ah, poate. Aline, mai ești la secție? Da, sunt... Bă, m-au auzit, sunt în intersecție. Am buscat. La te... Ce e asta, vere? Ce e asta? Dai, dar nu pe player, nu pe player, nu pe player. What? Așa ăla. E ok. Mort, bă, ce? Bravo. Mamă, vere. Tot pula lui Mustață e top. Da, mă, cel mai bun, deci cel mai bun în... Clodu, Saros, aici, bă, trebuie pe mine. Bă, ce faci cu aie? Bă, am auzit că v-ați luat de Ema și nu sunteți pe stradă, băga-mi și pula morții voștri să-mi bag, că mă pis pe voi, bă! Mamă! Ce-am făcut? Fugi. Te iubesc. Saura, acum, nu-i mință. Bă, ce morții tăi faci? Nu mai jurat de Bine, mult, eu că-mi va sunt fix pula la rasa ta. bifurcație. La totul la... Niciun rol, How is your role? Să da direct jos. Bă, ăsta cu pozi în cap. Nu te spăra. Te vezi chip la 50 de ani? Nu te spăra când trebuie. Bă, lasă-l mă, Chris, lasă-l mă. Ce vrei, mă? Ce film îți dai la 50 de ani? De ce chip? Vezi cum vorbești. Păi vezi cum vorbești, că ai 50 de ani și dai cu pumnii. Tu-ți morți tăi să-ți fut în gură. Cadet, dă-mă și pe mine jos. Ce ai zis? Să-ți fut morți în gură de sclav, nu s-aude? Mersi. Direct. Și cred că furi și raia tot și nu scapi toată mapia, vă trag la mult, băiat. Ăsta e norocul vostru. Ce ai făcut, mă, sclavele? Vrei să mai dai în pumn? Bă, sclavele, mă auzi? Ai venit să mai dai în pumn? Eu văd nu cum vorbești pe pula mea. Să-ți iau familia în pulă, că n-ai dinți în gură. 206, vin acum la secție. Vino la secție, așa. Să rămână mult să trăiască soacra mare și plăcerea lui soț. Aia zic. 500! Păi nu, că și-a permanent. Mergem să-i bate. Ați coborât de pe inaccesibilare. 2 la secție. Acum coborâm.
Are rugăminte la Cercel, stop acolo. Să cânte Cercelul un alt joc. Aveți să fie colegii care erau sală pe tău? Da, să-mi bag pula în tine. Ce face un creier bun. Cine să fie mă pe altă stație? Cura mătii, David. Toți prietenii lui. Să cânte băiatul lui Cercel. Eu nu mai zic nimic. Un sistem. Să moară familia mea, am ieșit după server, salut. Dă-te în morții tăi. Aia e. Mama. Doamne, uite pe asta, bă, tu 3! Era doar asta, trepănată. Mamă, dă-te pula mea să suci de orfan. Să fie în tine, mustață. La panel în pădure, dar la haina. Nu, ești... Ce vă bate cu aie? Care să facem? Care? Moooo. Da. Wow. A venit Rio. Mai e unul, mai dau unul. Nu, da, păi. Haideți să vă bateți acolo. Dai. Bun, bravo. Iu. Măta de orfan, să-mi fac pula, măta de orfan. Ai auzit? Mort unul? Se iau pe măta în pulă de orfan. Mort încă unul? Mai era unul casă. Cum mă? Mamă, băga mea și pula măt. Pune-și-o puțin pe el. Mai repede să-mi dau drumul. Nu. Le-ai bătut. Apasă click. Dai. Încă le-ai bătut. Fugi cu mă. Deci viață. Ia motul, că am dat în el, e rău. Stai pe loc, lasă stația. Stai mă, că l-am luat pe unul, nu mai știu. Să-ți put morții. Furculiță. Ca să nu-ți dau amendă, că m-ai înjurat, hai. Bună. Hai, gata, tăceți din gură, lăsați-l să fac. Bă, dă-te morții tăi, bă, ce coce nu mai lua pe extrem. ăla. Vai, e bună de tot, ești prost. Auzi? Luați vreo 4 din... Mamă, ce ăla nu mai pușați spray, de ce pușați spray? Nu mai pușați. Gata. Toți, nu-mi furați copilul! Mamă! Vezi că e heli de spăl aeroport, dacă n-ai văzut. Bă, m-a bătut cu ei. Stai. 3, 2, nu trage, nu trage. 3, 2, 1 și. L-am bătut. Oricum știe că poate să fie mai... De ce-ți bați capul, colegul? De ce-ți bați capul cu toate săgețile? Nu vezi că-i dau, reiauzi, băi, cum vorbești, băi? Ia uzi, bănții, o pulă mare și subțire? Mă, de ce te-a bubnit râsul? Groasă. Am două. Hai să-l pun Nica, eu cred că să plăteți să pun Veniți la... Bravo, boss! Bravo! Bun blocaj! Scapă, bă, scapă! Sunt terminat, altă un pași în blocaj. Da, bă, bun blocaj! Continuă tot așa, bă, că mi-ești frumos! Mine e nebunit la cap, că nu mai avea ar fi mișto în tine. Mă rog, n-ai stomacul, că e destul de mare, dar... Bun, o să ai bani,
Uite și tu, băi, dau hit! Am încercat și eu pentru fratele meu aici, pentru sence numărul 1 care îi se spune, nu regele, împăratul doar rege Arcea, că vine împăratul regii pleacă. Deci mă iubesc! Doamne ajută că ați venit! Deci Doamne ajută că ai venit cu aia, deci te iubesc! Deci mă pun în genunchi și te iubesc cu aia, deci îmi bag pula! 3 henioane pline de arme! Pline de arme! Și mie curentul să mă joc 5M să trească, mă, tati, ești lider? Băi, e un nebun, bă, Ești de te morți, aici. Hai, ne mai târziu. L-am ucis! Vezi că vine, mă ajut N-ai trusă după tine, Feri, n-ai trusă pe tine! Băi, ajutați-mă, serioasă! Băi, îți dădeam eu 10.000! Ajutați-mă! Să iau tip, du-te Ăsta e mort, băi! Deci, mai suiți repede! Acum, Pe cine ai picat? Acum trebuie prins și Gogo. Gogo? Mamă, dacă îl Uite, prind pe Gogo, sprâncați știi și ce-i se fac? dea palme peste gurtă. Băi, tu știi ce-i fac dacă îl prind pe Gogo? Dore, numai în genunchi sus, genunchi sus, genunchi sus, genunchi sus. Cine e șeful tău? Mustață! Jos, în genunchi, numai... Vezi că nu mai e la preț de remei, transmit. M-a bătut cu aia, mamă! Mamă, care i-a dat-o? Haide, spara, haide, spara, haide, spara, hai! Bravo, mă, băga mea și Bravo, pula bravo, mea. bravo! Ai văzut bravo, mă, nu vă duceți pe... A fost o dată ca în povei, a fost ca niciodată. Erau de mari împărătești, o prea frumoasă și era una la pări și mândră încegătoare, cu o ficioară între fii și una între stele. Și cum am spus rău. Vă rog, omoriți rău de tot pe și nu vă bag pula mea. Uite, na mă, na! Ce shotgun mai vreți, orfanii dracu care sunteți? Dă-te! Coaie, what? Na mă, na, și voi vreți shotgun-e, băga mea și pula în voi și în shotgun-ele voastre să-mi bag. Vreți shotgun-e voi, dă-te în pula mea cu poliția ta, vreți shotgun-e, îmi dați secunda. N-apă. Bă, ce prost! Marș, du-te dracu de prostul dracu! Să băi pe stație. Hai să iei un pic afară. Te-am dus. Bă, nu frânează! Mă, vrei, bă, ați luat și ghiozdan de după ăștia. Da, l-am văzut la rând. Uite, tu ăsta, lucru să-l păstriți, că-i băia de treabă. Da, nici l-am ghiuzat. Stefane! Cât mă aștept pe caio, bă, acum să faceți un test care îmi faceți. Se audă, se audă. Hai. Mă duc pe caio cu aia să fac... Auzi, poți să ți-o pup și eu dacă te rog? Mă duc să mai fac niște șuruburi și un arc. Și cu ce pleci pe caio? Ai heli? Nu, am bar. Și tu, Cotiță, să-ți dau pantaloni jos, că toți au ascultat în Și nocturnul. eu stai să-mi fac niște proc mai. Ai luat ăsta caporal? Bă, cât praf îți faci? Da. Eu mai am una singură. Eu am luat vreo 6, e cotor în gură la pară, bă. Mor! Să nu mai spamă stația morții voștri! Mor pe munte, unul la ram. What? Ați câte ăsta merge? Ia scapă-l. Să nu intri în baie, Carla. Să scap, ai zis? Când eram șchiop, lumea m-a pușcat. Mihai a venit lângă mine și m-a ajutat. Cuvintele sunt grele, dar eu nu o să uit vreodată. Eram șchiop și Mihai mi-a dat o fată. Mi-a dat pe cineva și m-am căsătorit. Dar atunci sunt cu Mihai in the hood și știi, sunt ghestatali pentru toți. Vă iubim Ciopu și Mihai in the hood pentru toți. Ce spuneți? Urcă!